Ateliere fără frontiere este o asociație care promovează și implementează principiile economiei circulare și sociale. Organizația reintegrează persoane greu angajabile pe piața muncii. În 15 ani de activitate, 300 de persoane provenind din medii vulnerabile au fost angajate în programul de integrare socioprofesională. Cel mai longeviv program este EduClick. La EduClick pregătim pentru reutilizare calculatoarele și laptopurile colectate pe care Ateliere fără frontiere le donează școlilor din toate județele țării. Derulăm programul Dăm Click pe România deja de 15 ani. Prin intermediul programului de donare de calculatoare recondiționate, am reușit să echipăm laboratoarele IT a peste 10% din școlile din mediul rural din România. Anual, donăm 4.000 de echipamente IT care merg către instituții de învățământ, organizații neguvernamentale sau cu profil social. Acestea se pot înscrie în programul de donații în momentul în care avem apelul deschis pe site-ul educlick.ro. Calculatoarele sunt mai întâi testate în atelier. Dacă acestea pot fi pregătite pentru reutilizare, atunci trec printr-o etapă de ștergere a tuturor datelor care încă mai sunt stocate. PC-urile donate către școli au specificații tehnice asemănătoare și vin împreună cu licență Microsoft. Punem mai mult accent pe recondiționarea deșeurilor de echipamente electrice și electronice decât pe reciclarea acestora. Prin recondiționarea echipamentelor electrice colectate, reușim să reducem cu mai multe tone emisiile de CO2 decât prin reciclarea lor. De exemplu, recondiționarea unei unități PC centrale permite evitarea 470 de kg de emisii de carbon, în timp ce reciclarea ei contribuie cu doar 30 de kg la reducerea emisiilor de carbon. Remesh este o altă inițiativă dezvoltată de Ateliere fără frontiere care promovează reutilizarea. Aici, materialele publicitare de pe clădiri sunt recuperate și transformate în accesorii vestimentare. Atelierul Remesh reprezintă a doua șansă pentru meșurile și bannerele publicitare pe care le transformăm în produse sustenabile, gata de purtat. La finalul vieții, aceste deșeuri publicitare sunt strânse de pe clădiri și aruncate direct la groapa de gunoi, unde sunt incinerate. Remesh oferă o variantă sustenabilă la aceste practici. Până în prezent, în atelierul Remesh am recuperat 12 tone de deșeuri publicitare, din care am reușit să creăm 80.000 de articole și accesorii gata de purtat. Fiecare produs Remesh este unic, datorită designului care diferă în funcție de grafica bannerilor și meșurilor recuperate. Și, din dorința de a oferi clienților o mai mare unitate în produse, în luna ianuarie lansăm gama Blanc.